Acum, hai! Gata! Sari! Gata! Da! Bă, gata! Hai, Adi! Tu ești porumbel. Hai! Ea nu se. Hai, Adiță! N-am filmat aia, serios, n-am filmat-o. Tu nu mai tine așa, bombi, să cap, nu țărghi, mi strungă până la... Cap, bombă, orice! Doar-i capul când știi. Vezi că de un provocat sau cap. De un. Hai, mă! Hai mă, bă, care am intrat în apă, mă, gata. Hai unul după altul, ăia. După aceea unul după altul, tup. Să sărim la distanță. Da, uite, eu cer acolo. Hai, Adiță! Stai să vedem toți, stai să vedem toți. Haide, hai. Dar la Hai, distanță. bă, că nu pot să pun la mine. Bă, la distanță, mă. Da, mai încolo tot așa. Hai, de la mine încolo. Eu ultimul. Am dat cu picioara, cu prea tare. Mă trag gata, mă rog pe mâna. Hai, care mi interi, hai de tot. Hai, Dave. Unde? Toți Toți, odată, hai, serios. Hai, mă, tot odată. Toți odată, joc. Hai, Dave. Dorine. Dave, hai. Dorine, nu te. Hai, tu. Hai, du. Hai, Bă, să ne prindă toți. Bă, dar pe rând, mă! Pe rând? Păi da! Nu mai iau primul, mă, Stai că... deci cum sări? Eu primul, hai dacă stai că mai poți. Hai! E viu! Hai, Adi! 2, 4, 6, 8, bun, de toți! Da! De belea! Da! Da, mă! Nu mai servi și albe, la școală, ia Da, mai filmează și tu. Bine așa. Adică stă bine. De unde stai? Nu stai. Hai să-l impus. Nu. Șorul ăsta la alt. Ha? Ha? Vrei să stai? Hai. Stai să mă duc în locul lui Domn. Să-i arăt lui Domn ca o schemă. Hai să mă pauză. Bă, m-au rămas o 2-3 grămezi de aer în bun. Hai mă, să vei scribezi ultima oară. De eu ai venit anul nebun. Au, ia spingi mă faci furcă, nu le pot. De eu te-au nebun. Hai, Hai, să nu știu. Hai, Adi. Ăsta, mă, îi pic, mă, să ridică ușor, mă rog. Sări. Vezi mai încolo, Adi, mă. Mai încolo, sări, că mai este cimentul așa. Hai. E frate ăla. Mai prins camera, hai. Sări-mă odată, mă, să poți să trec. Gata. Hai, Adi. Trupa de șoc. Ha? M-ai filmat? M-am pus... Aici am dat. Alex. Ia-mă o țigară. Mai unul. Na. Ia-mă și...